Salut! Mă numesc Mihai Stescu, sunt inginer, pasionat de tehnologie și blogger. Toată viața mea am fost fascinat de muzică și de modul în care poate fi înregistrată și redată. Mi-am construit multe dintre echipamentele audio și am căutat mult timp cea mai bună fidelitate muzicală. În episoadele anterioare v-am invitat să descoperim împreună universul incredibil al dispozitivelor Audio Technics și să dezvăluim motivele tehnice care le fac unice. Inginerii tehnici au căutat întotdeauna cea mai înaltă calitate audio și au urmărit să ofere clienților lor acces la toate sursele și formatele de muzică, inclusiv la suporturi fizice și la conținut digital online și offline. Playerul Grand Class Network SACD SLG700M2 dispune de toate caracteristicile necesare pentru a fi un hub multivalent pentru sursele digitale, inclusiv un player SACD care acceptă discuri CD, SACD și MQA. Pentru o performanță superioară, SLG700M2 dispune de un mod dedicat numit Pure Disc Playback. De asemenea, are suport pentru platformele de streaming AirPlay 2 și Google Chromecast, Bluetooth și capabilități de decodare MQA completă, cu redarea fișierelor WAV și AIF de până la 32 de bits, 384 kHz, FLAC-ALAC de până la 24 bits, 384 de kHz și DSD de până la 11,2 MHz. Ca o îmbunătățire față de modelul anterior, SLG700 Mark II a primit o conexiune USB-B pentru a fi utilizat cu un computer sau chiar cu un server media. Împreună cu intrările coaxială și optică, acestea completează opțiunile oricărui pasionat de muzică. Inima lui SLG700 Mark II și principalul motiv al performanțelor sale incredibile este tehnologia îmbunătățită de procesare a semnalului, dată de utilizarea unui nou DAC. Cu o construcție dual mono și două chipuri SSS ES9026 Pro separate, sunetul este mai curat și este transmis independent pe canalele stânga și dreapta, astfel încât interferențele sunt limitate. Ieșirile analogice includ de asemenea conectori XLR balansați alături de cei clasici. Folosind noua tehnologie proprie DSP utilizată în LAPC, caracteristicile de fază sunt realiniate pentru a contracara efectul filtrului trece jos. Technics a numit această tehnologie procesare coerentă. În interiorul fiecărui modul independent al DAC-ului, modulul amplificatorului discret a fost montat direct pe placă pentru a reduce rezistența de contact și a îmbunătăți calitatea sunetului. O altă componentă importantă a lui G700 Mark II este sursa de alimentare, care beneficiază de 3 metode de anulare a zgomotului. În primul rând, frecvența de comutație a sursei este mărită la 300 de kHz, așa cum a fost deja folosită pentru circuitele analogice ale amplificatorului vârf de gamă Technics SUR 1000. Apoi, noul regulator cu zgomot redus, combinat cu circuitele foarte bine reglate, permite furnizarea unei alimentări stabile cu zgomot redus chiar și la niveluri ridicate ale sunetului. Al treilea pas este o altă mostră a know-how-ului Technics. Pentru a obține un raport semnal-zgomot foarte ridicat, în acest player de ultimă generație este implementată o nouă tehnologie numită Current Injections Active Noise Cancelling. Șasiul a fost proiectat cu 4 secțiuni independente. Secțiunile de alimentare, interfața digitală, circuitele analogice și unitatea de disc sunt toate separate fizic pentru a reduce și mai mult interferențele și pentru a anula tot zgomotul. Potențialul complet al playerului SLG700 Mark II este eliberat atunci când se utilizează aplicația Technics Audio Center. Puteți selecta serviciul de streaming preferat din cele mai renumite: Tidal, Qobuz, Spotify, Amazon Music, Deezer. SLG700 Mark II suportă MQA pe serviciile muzicale selectate. De asemenea, vă puteți conecta la servere de muzică din rețea, posturi de radio pe internet sau suporturi fizice conectate la portul USB. Cu ajutorul aplicației puteți accesa de asemenea toate setările playerului SLG700 Mark II. Puteți selecta intrarea, puteți porni și opri aparatul sau puteți regla fin fiecare dintre funcțiile acestuia. Aplicația este cursivă și are o ușurință incredibilă de utilizare, completând măestria aplicată acestui player digital care se apropie cel mai mult de conceptul unui dispozitiv ideal. Tehnologiile revoluționare, însoțite de ani de know-how, sunt dovedite încă o dată în acest dispozitiv care duce mai departe sunetul Technics. Vă mulțumesc! Până data viitoare, bucurați-vă și redescoperiți muzica!